Vă salut, dragi prieteni! Multă lume se întreabă dacă sunt bune sau nu sunt bune aceste mici tractoare chinezești, niște tractoare low cost, niște tractoare de mică putere și părerile sunt împărțite. Eu acest tractor îl am de 4 ani și părerea mea că sunt bune. Raportul calitate-preț este ok. Chiar dacă am avut și anumite dezamăgiri, anumite probleme, dar haideți să vă descriu acest tractor. Am văzut multe videoclipuri în care sunt prezentate cum lucrează, cum ară, cum frezează pământul, dar prea puține videoclipuri în care să se descrie tehnic cum funcționează motorul, cum funcționează transmisia. Eu am experiență în domeniu și așa că vă împărtășesc și vouă. Când am cumpărat acest tractoraș, am rămas surprins cât sunt de ieftine și surprins plăcut că s-au fabricat foarte multe, sute de mii de exemplare în toată lumea. Bineînțeles, cu diferite accesorii, în diferite culori, cu diferite nume, dar la bază o bună parte din ele sunt aceleași. Acel motor legendar, cu volantă, cu un singur piston. Legendara transmisie cu curea, care merge înspre cutia de viteze, printr-un ambreiaj introdus într-o fulie. Foarte simplu construit, foarte frumos. Dar haideți să fac o descriere mai detaliată. Am experiențe multe și frumoase cu aceste tipuri de motoare. Acesta este un Bizon 201 DVX cu tracțiune 4x4, 22 de cai, viteză 40 de km pe oră, cu instalație electrică, cu oglinzi. Ca să-mi fie mai ușor să vă dau detalii tehnice despre el, o să-l împart cum facem noi mecanice pe sisteme. Sistemul de alimentare, sistemul de ungere, sistemul de răcire, dar mai întâi vă vorbesc de structura de bază acestui tractor. Este vorba de șasiu pe care stă un motor, care angrenează o cutie de viteză, o transmisie finală și care ajunge la cele 4 roți motoare. Șasiul este simplu, profil U, în față o bară, undeva la mijlocul șasiului înspre față suportul pentru axa motoare față și șasiul continuă până la cutia de viteze. Motorul, un motor model foarte vechi, foarte fiabil, cu volantă, cu un singur piston, dar despre motor o să vă spun foarte multe. O să vă vorbesc despre cum transformă acest motor energia chimică a motorinei, pentru că este un motor diesel, în energie mecanică. În acest corp de fontă, care mai este numit și bloc motor, este un cilindru, este un piston cu segmenți. În continuarea pistonului este o bielă care ajunge la un arbore cotit
Deci are o cotitură, acel arbore cotit stă pe doi rulmenți, în partea opusă avem sistemul de distribuție, în partea asta avem volanta și prin mecanismul bielă-manivelă, mișcarea de dute-vină a pistonului este transformată în mișcare de rotație a volantei. Pentru că este un motor cu aprindere prin compresie, la capătul cilindrului avem chiuloasa, între cele două corpuri avem garnitura de chiuloasă, prin rotirea volantei, prin rotirea motorului, pistonul merge în față, comprimă aerul, aerul prin comprimare îi crește foarte mult temperatura. Aici avem un injector care pulverizează motorină și acea motorină pulverizată la momentul potrivit explodează, se creează o presiune foarte mare în acest cilindru. Am pomenit că avem un cilindru aici care împinge pistonul și face un moment motor. Pentru că este un motor diesel, un motor cu baie de ulei, un motor în 4 timpi, acea explozie de care am spus se face tot la a doua rotație a arborelui cotit și pentru asta este nevoie ca pentru a scoate motorul din punctul mort să avem o volantă foarte mare care asigură o uniformitate a funcționării. Aceasta este chiuloasa. Este făcută din fontă, deci este făcută prin turnare, este prelucrată prin frezare, este prinsă de blocul motor cu niște prezoane, în cazul de față 4 prezoane foarte solide, alte motoare au 5 prezoane. Și care este rolul ei? Rolul 1 este închiderea camerei de ardere. Deci stă aplicată pe blocul motor, etanșează printr-o garnitură de chiuloasă. Alt rol îi să țină acest injector care injectează în camera de ardere motorină, cum am mai spus, la momentul potrivit. Alt rol este pentru că în acea chiuloasă sunt făcute niște canale care au legătură cu filtrul de aer și cu galeria de evacuare care ajunge la eșapament. Ca să ai ardere și explozie, ai nevoie de oxigen. Oxigenul e din aerul care trece curat prin acest filtru, ajunge în chiuloasă, acolo există o supapă de admisie care se deschide la momentul potrivit, lasă aerul să pătrundă în motor și folosește la explozie. După explozie avem gaze poluate, avem gaze arse care ies afară înspre eșapament prin următoarea supapă, supapa de evacuare. Supapele au niște talere, niște arcuri. Aici există sub acest capac un mecanism care acționează supapele. Dinspre motor vin niște tije care acționează niște culbutori, sunt niște piese care se numesc culbutori și care apasă pe coada supapei la momentul potrivit, comandate de distribuția motorului. Tot pe partea de sistemul de admise avem și o pârghie care apasă pe supapa de admisie. Se numește decompresor. Când vrem să învârtim motorul fără să pornim, acționăm această pârghie, aceasta este acum acționată și acum motorul face compresie. Sub acest capac, în motor, sunt niște pinioane conectate cu arborele motor. Acele pinioane angrenate
una cu alta, au două roluri. Rolul 1, să acționeze această mică pompiță de injecție care să facă injecția de combustibil în motor la momentul potrivit. De regulă cu 20-25 de grade înainte de a ajunge pistonul la capăt de cursă înspre compresie. Altul rol este să închidă și să deschidă la momentul potrivit supapa de admisie și supapa de evacuare. Sistemul de alimentare și sistemul de injecție o să vi-l descriu acum. O să încep prin a spune că acesta este rezervorul, cred că are în jur de 10 litri, în care pui motorină. De la rezervor, printr-un Hollander, un furtun, motorina vine prin cădere. Deci aceste motoare nu au pompă de combustibil. Avem un robinet, în această poziție este deschis, motorina intră în filtru, prin cădere, repet, se decantează murdăria, se filtrează murdăria printr-un cartuș cu hârtie și tot prin cădere ajunge la pompița de injecție. Dacă rămâneți fără motorină, ca să puteți să porniți, băgați în motorină, desfaceți acest Hollander, îl lăsați desfăcut și îl lăsați să curgă motorina până când nu mai vine aer și după aceea o să pornească. Tot aici la filtru avem și o conductă subțire care vine de la injector. Această conductă folosește ca să recupereze motorina care nu este consumată de injector. Îi se spune conductă de retur. Deci, injectorul primește motorină, o parte o folosește, ce nu folosește sau pierderile din uzură se întorc înapoi în instalația de alimentare, deci în rezervor. Această pompiță de motorină ridică presiunea la peste 100 de bari pentru injector. Are o construcție foarte simplă. Este prinsă cu trei prezoane, cu 3 piulițe. Între corpul pompiței de injecție și blocul motor sau capacul distribuției sunt niște șaibe, de regulă niște șaibe de cupru, din care, prin adăugare sau luare, reglez avansul la injecție. Avansul la injecție înseamnă că injectorul trebuie să pulverizeze motorină la momentul potrivit. Deci, cum am mai spus, între 20 și 25 de grade rotative, grade din rotația motorului, de la volantă, înainte de punctul mort superior. Dacă aveți avansul prea mare, motorul are o bătaie metalică care se aude foarte bine și la relanti și turat. Dacă aveți avansul prea mic, deci o întârziere mare la pulverizare, motorul scoate fum alb. Cum știe această pompiță când trebuie să livreze motorină spre injector și în ce cantitate? Momentul de injecție este fix și este determinat de reglajele din cutia de distribuție, din aceste mecanisme cu pinioane. Dar cantitatea de motorină consumată de motor este variabilă în funcție de sarcină. Deci aici avem pârghia de la accelerație, care printr-un ax ajunge tot înăuntru acestei cutii de distribuție, se corelează cu un regulator centrifugal care acționează niște pârghii în funcție de turația motorului.
În partea dinspre interior, pompița de injecție are o altă pârghie de accelerare care se deplasează stânga-dreapta, rectiliniu, și care este acționată de acel regulator. Acesta este injectorul, un injector simplu care primește motorină de la pompița de injecție. Cum am spus, pompița de injecție livrează motorină cu un debit variabil. Debit maxim la sarcina maximă a motorului, când motorul trage greu, și un debit minim când motorul merge în gol sau sarcina este foarte mică. Fabricantul spune că aceste motoare consumă 1 litru la oră, 1 litru de motorină pe o oră de lucru. Dar eu am testat, cred că consumă mai puțin. Eu nu l-am folosit la munci grele, foarte mult la deplasări. Cred că la deplasări nu consumă mai mult de 300-400 de grame pe oră. Sistemul de răcire. Deci peste blocul motor este atașat un radiator de răcire. Un radiator cu faguri în care este antigel. Căldura din motor, căldura degajată de explozii, căldura degajată de motor, se ridică în sus, căldura se ridică în sus, în radiator. Aici avem un ventilator care este acționat de o curea, deci o fulie mică la ventilator și o fulie mare în spatele volantei și un întinzător de curea. Deci ventilatorul are o turație destul de mare și face o răcire corespunzătoare. Lichidul de răcire după încălzire se dilată în vasul de expansiune. Avem și un termometru de bord care arată temperatura motorului. Sistemul de pornire. Sistemul cu manivelă. Acționezi de compresorul, rotești motorul prin niște pinioane, lași de compresorul, accelerația bineînțeles trasă la maxim și pornește. Acest model are și pornire la electromotor, pe volantă are o dantură și acesta este electromotorul care se cuplează cu această dantură, antrenează motorul și motorul pornește. Ca să acționezi acest electromotor, ai nevoie de o baterie. Aceasta este bateria, poziția în care este pusă de fabricant. Are și un contact general prin care cuplezi sau decuplezi bateria și pornirea, bineînțeles, din cheie, de la panoul de control. Bateria asigură energie și pentru alți consumatori. Deci acum vorbesc de sistemul electric. Deci bateria asta este încărcată dintr-un sistem de bobine care se află înăuntru ventilatorului. Energia produsă de alternator este redresată în acest modul, în această piesă, deci este redresată, transformată din curent alternativ în curent continuu și în același timp reglează ca tensiunea pe baterie să nu crească peste 14,4 volți. Deci acesta este controlerul de tensiune sau releul de încărcare. Tractorul are cheia de contact, pui contactul, iei contactul, punând contactul funcționează diversi consumatori, acționând încă o dată faci pornire. Un bec care se aprinde la avarie,
la supratemperatură sau lipsă de presiune la motor, un contor electronic de ore, ceva comutatoare de lumini, un buton de claxon și comutatorul de semnalizare. Aceste tractoare au și semnalizări stânga-dreapta, poziții stop pe frână. În față au farurile, claxonul și semnalizările. Semnalizările din plastic, farurile din plastic. Energia motorului se duce mai departe spre transmisie prin 3 curele care sunt ținute întinse de un întinzător și în partea opusă avem o fulie mare care stă pe un ax ce iasă din transmisie. Înăuntru fuliei este și ambreiajul cu două discuri uscate, două discuri cu ferodou. Aici este un mecanism care acționează apropierea sau depărtarea discurilor. Deci acolo sunt 3 pârghii acționate de un rulment de presiune care la rândul lui printr-un mecanism este acționat de pedala de ambreiaj. Energia ajunge în această cutie de viteze care are un lever de comandă la care punctul mort este față-spate, are 3 viteze în față și o viteză înapoi. Mai are și un reductor. În poziția de sus este poziția pentru viteză și poziția de jos este poziția pentru o viteză mai mică sau pentru forță. Tot din acest ansamblu iasă și un ax și un sistem pe care este pus sistemul hidraulic, pompa hidraulică cu distribuitorul. Distribuitorul are 3 poziții, sus, jos, la liber și maxim jos, flotant. Un mic rezervor de ulei care nu ajunge pentru bascularea unei remorci mari, dar este suficient pentru nevoile proprii. Nevoile proprii sunt consumul făcut de acest mic cilindru care ridică sau lasă acest mecanism în care vine prins plugul, freza sau alte accesorii. Când tracțiunea roților din spate nu este suficientă, deci ai nevoie de mai multă tracțiune, pentru că ai nevoie de mai multă forță, pentru că este noroi și patinezi, poți să cuplezi, să tragă și roțile din față. Roțile din față sunt pe o mică punte, o axă. Așa arată puntea din față, cu cardan central, cu sistemul de balansare, leverul de direcție în față, celălalt lever de direcție lateral. Acolo unde arăt cu degetul este bușonul prin care completez ulei. Eu am mai completat ulei pentru că la mine, la acest tractor, am niște pierderi de ulei. O să trebuiască să desfac aici și să schimb sistemul de tanșare, care probabil că este cu pâslă.
Chiar dacă direcția este mecanică, deci nu este servodirecție, direcția merge ușor. Între puntea față și cutia de viteze este un cardan zdravăn care transmite forța înspre față. În deplasările obișnuite nu se folosește tracțiunea față pentru că apare uzură mare la cauciucuri, doar când este nevoie. Acesta este levierul prin care cuplezi tracțiunea all drive sau 4x4. Dacă îl dai în spate, tracțiunea se cuplează. Sistemul de frânare, aici avem pedala de frână, care prin niște pârghii acționează saboții care se află în acești tamburi. Din păcate, eu nu am frâne foarte bune, nu am avut timp să desfac. Sunt două variante, ori nu sunt bine reglați sau cumva a ajuns ulei la saboți. Ecartamentul roților este variabil, deci un ax destul de solid iasă din trompa cutiei de viteze și se duce la un sistem tip bridă, prin care dacă îl desfaci poți să bagi roada mai spre interior sau să o scoți spre exterior. Sistemul de direcție, un simplu volan, o casetă de direcție cu un levier lateral care acționează stânga-dreapta roțile. Toată energia motorului prin curele, prin cutia de viteze, prin transmisia finală este repartizată față-spate sau stânga-dreapta înspre roți. Roțile sunt cauciucuri de 750 pe 20 pe spate și de 600 pe 12 pe față. Sunt pe genți de tablă, din care începe să iasă deja rugina, deci vopsea destul de subțire. La ce este potrivit acest mic tractor? Este perfect pentru o agricultură la nivel redus, 1 hectar, 2, sau la solarii. Pentru mine, principalul criteriu pentru care l-am luat a fost prețul. Am fost foarte încântat de acest tip de motor cu un singur piston. Ce întreținere faci la acest tractor? Dacă vorbim de roți, să ai presiunea corespunzătoare. Dacă vorbim de instalație hidraulică, să ai uleiul peste jumătate de rezervor. Dacă vorbim de cutia de viteze, să ai uleiul curat și la nivel. Caseta de direcție, un ulei gros, un T160. La transmisie cred că T90. La motor cred că 3 litri de ulei, un ulei de calitate, un ulei sintetic sau semisintetic, un ulei care începe cu 10 sau cu 15, 15W, 10W,
3 litri, sistemul de alimentare iarna, rezervorul cu motorină full, pentru că rezervorul este de tablă și face condens, paharul decantor, când motorul nu se mai alimentează cum trebuie, uleiul schimbat. Aici este jolja de control a nivelului de ulei. Bateriile acestea sunt fără întreținere, doar când și când să mai măsurăm tensiunea. O să încerc să fiu realist, o să spun niște lucruri bune despre acest tractor și niște lucruri rele. Deci primul lucru bun este prețul. Al doilea lucru bun este 4x4. Al treilea lucru este consumul foarte mic. Al patrulea lucru este motorul, pentru că eu sunt fan motoare cu volantă și cu un piston. Eu am lucrat și prin alte țări, de exemplu în Africa, erau motoare la fel cu volantă și cu un piston de 40-50 de ani și încă funcționau. Sunt foarte bune. Un alt lucru bun, transmisia cu curea. Pentru că din față până în spate nu am un cardan, nu am cine știe ce sisteme, am niște curele care sunt foarte ieftine. Curelele la suprasarcini patinează și protejează sistemul cinematic al tractorului. Și haideți să spun și niște lucruri rele despre acest tractor. Cred că cel mai prost lucru pe acest tractor nu sunt sistemele de bază, motor, transmisie, axe, sunt accesoriile. Deci tot ce este de suprafață, toate tablele sunt subțiri, sunt de proastă calitate. Deci lădița asta de scule pușcă vopseaua de pe ea. Sistemul de lumini și de semnalizare era aprins în acest loc pe volan și a intrat apă, nu mai mergeau. La un moment dat se mișca contactul cu cheie, a atins la masă și a ars toată instalația electrică. Au trebuit să refac instalația electrică. Încerc să mai găsesc un lucru negativ. Încă nu îmi vine în minte. Da, un lucru negativ ar fi și faptul că, având un singur piston, aceste motoare au un zgomot, să spunem așa, un pic anormal. Dar eu prefer un motor cu un piston pe viață decât un motor cu 2-3 pistoane la aceeași cai putere, care sunt mult mai complicat. Alt dezavantaj, nu știu să zic alt dezavantaj, am căutat prețurile la piese pe internet, prețurile sunt bune, accesibile. De exemplu, am mers pe malul unui râu și am adus o remorcă de 1300 de litri plină de nisip, cred că în jur de 2 tone, și la un moment dat s-a împotmolit. Deci să ținem cont că el are în jur de 800 de kg. S-a împotmolit și acolo am patinat până pur și simplu s-a îngropat, până când pur și simplu cardanul, șasiul era pe pământ. În acel moment acest tractor și-a dat examenul, pentru că nu l-am crezut în stare. Pentru că din diverse discuții pe forumuri se spunea despre ele că au transmisia slabă.
dar a rezistat. Dragi prieteni, sper să vă fie de folos acest video. Cred că în urmă cu 20 de ani aveam niște bani să-mi cumpăr un tractor și am spus unui prieten: îmi doresc de mult timp un tractor și am banii și o să-mi cumpăr un tractor. Și am continuat prin a-i spune că o să cumpăr tractorul, dar nu știu când o să-mi scot banii pe el. Și el m-a întrebat: păi tu vrei să scoți banii pe el? Păi zic, da, 5-6 mii de euro, cumva să-i scot, că eu n-am înțeles, am crezut că îți trebuie un tractor așa pentru sufletul tău. Și treaba asta nu o uit niciodată. De multe ori în viață trebuie să facem lucruri pentru sufletul nostru. Tractorul ăsta, micuțul ăsta, e așa cumva la sufletul meu. Banii n-a făcut cu el. A făcut foarte puțini. Dar nu se pune problema. Totul este bine. Sper că v-a fost util acest video în care ați primit unele informații, unele păreri, unele opinii. Dacă vă place, dați un like, vă puteți abona, nu vă costă nimic. La revedere, dragi prieteni!